Salutare toată lumea, acesta este episodul 2 din Sap Attack. Și încă fac Max Bito, care are chestii cu fafa, care înseamnă în italiană o jurătură de mama drecului. Trebuie ceva. În plus am mai făcut și chestii off-camera, de asta sunt la level 7. M-am uitat și există și episodul 2, episodul 3, 4, 5, ba chiar 6. Ce? Da, nu știam, până mai înainte. Știi cât de ciudat sună? Până mai devreme, da? Da. Aoleu, vin castor cu drujbă. Cu shotgun-ul omor mult mai rapid. A scris 5 episoade dintre care și unul trebuia să posteze. 5 episoade. Aoleu, făi. Da, din cauză trebuia să șterg niște ceva și ele din greșeală videoclipurile. Nu ți-ai dat like. La o inteligență de detalii. A, dar tu ai zis că și tu ai șters, deci? Da, la nu vreau să te faci puțin greu. Da, nu. Și Ștefan, îți este? Hai că te... Aoleu. Oameni buni, Leonul va dormi într-o mică căsuță pe care o fac eu pentru că el va dormi afară. Dar de fapt nu doar fac. Eu am fost să fie mișcă, doar să joacă și o afacă. Deci știi că dormi afară, N-am timp să filmez Minecraft, asta e. Yay, frigider! Yay, un frigider! dar spune o bună cu frigiderul, dar înseamnă că Niau. acum stai! Luați de aici, bă. Aoleu, vin castori. Nu se poate. Am pierdut. În prima oară. Nu chiar pentru prima oară. Luați de aici. Ia de aici, mă. Ia, mă, de... Aoleu, bă, ați văzut și voi ce bun castor ne simțiți. Mă pot exista. Nu trebuia ce s-a auzit. Ho! Fără castor cu drujbă, fără castor cu... Cu drujbe! Molotov, luați de aici! Dau seama că molotovul nu e. Taci, bă, din gură, eu te bat pe tine. Ei, nu, muște! Taci, bă, din gură. Da, dar Ștefan are prioritate ție. Are 20 de abonați.
slujbă. Bam. Încă un frigider. Medkit. Molotov. Așa, bă. Ascule, bă. Taci, bă, eu am 11, deci... Nu, eu am 11, sunt mai mari decât tine. Sunt superior la ani. Cât costă un fri... Oleu. Am plecat să-mi agradez... ce... 8.000... 6.000. Upgrade la dinamită. Așa. Pregândați? Pregândați. Pregândați. Lasă-gândați. Așa. Am ajuns la level 8. Bun. Și cam atât a fost cu acest episod.